Bună ziua, dragii mei, dragele mele! Bine v-am regăsit astăzi la o nouă citire, o nouă etalare în dragoste. Haideți să vedem, dragii mei, dragele mele, despre ce este vorba azi aici pentru voi, pentru aceia dintre voi sau acelea dintre voi care vă doriți lămuriri în legătură cu relația voastră de cuplu, da? Să vedem ce se va întâmpla în conexiunea voastră în perioada imediat următoare, da? Ce evenimente se vor derula în viața voastră care vă vor orienta relația. Sau pentru cei care sunteți singuri, singure, simt că și voi vă doriți să știți dacă această situație va rămâne la fel în perioada următoare sau veți cunoaște și voi pe cineva cu totul și cu totul foarte interesant. Sau pentru cei care sunteți în separare, de partener, de parteneră, simt că și voi vă doriți să știți dacă acesta sau aceasta va mai reveni în relație cu voi. Cer scuze. Haideți să vedem, dragii mei, despre ce este vorba aici. Iată că prima carte din această etalare este Șaptele de Pentacule. Da, cu Șaptele de Pentacule, dragilor, se pare că mulți dintre voi veți lua o decizie radicală în această perioadă, că a sosit momentul să luați o pauză sau poate că partenerul sau partenera voastră va decide să ia o pauză în perioada imediat următoare sau poate că acest partener sau partenera ta pregătește ceva vis-a-vis de tine. Simt că între voi, dragii mei, lucrurile nu mai stau atât de bine pe cât voi erați obișnuiți să fie, în sensul că nu mai vorbiți așa cum vorbeați odinioară, parcă acest partener sau partenera ta te evită în ultima perioadă, da? Este mai rece, distant cu tine și bineînțeles că tu ți-ai dori să știi ce s-a întâmplat cu această persoană, de ce se comportă așa, sau poate chiar dacă știi care sunt motivele din spatele acestui comportament, nu poți să fii de acord cu acest lucru, da? Așadar, această persoană, dragul meu sau draga mea, simt că va lua o pauză bine meritată în această perioadă care urmează. De ce? Pentru că vrea să testeze apele în ceea ce te privește, da? Înainte de a se apropia și mai mult de tine. Vrea să testeze apele în privința ta, pentru că simt că unii dintre voi, dragii mei, dragile mele, chiar ați avut o discuție ne la locul ei, ca să zic așa, sau poate chiar foarte la locul ei, dar o discuție din care nu a avut nimeni nimic de câștigat, o discuție din care ați ieșit mai degrabă șifonați și unul și celălalt, în sensul că nu ați stabilit nimic concret în urma acelei discuții și mai mult v-ați certat, mai mult ați divagat, da? Și v-ați pierdut fiecare pe cărarea sa. Din acel moment, dragul meu sau draga mea, este posibil ca voi să vă fi separați sau voi să vă fi răcit unul de celălalt și da, probabil că acum stând fiecare în sinea sa și reflectând la ceea ce a fost între voi, probabil că puteți să vă dați seama mai bine ce a greșit fiecare dintre voi și să vă dați seama cam care ar fi calea de mijloc de rezolvare sau de aplanare a situației respective. Da, oricum, simt că această persoană, dragul meu sau draga mea, iată ce va face în perioada următoare, va fi să testeze apele înainte de a reveni la relația cu tine. Simt că această persoană dorește să-ți spună ceva, dar înainte de a-ți spune acele lucruri, vrea să vadă cum te comporți, vrea să vadă în ce ape te scalzi, da? Vrea să vadă care este reacția ta în momentul în care el sau ea va deschide din nou gura în ceea ce te privește, da? Va redeschide comunicarea dintre voi doi. Cam asta văd din partea persoanei tale, da? Este foarte implicat sau implicată în această reluare a conexiunii. Da? Foarte interesat sau interesată de acest lucru, de acest aspect. Și iată că avem aici Regina de Bâte, dragii mei, dragele mele. Regina de Bâte care vă spune că în perioada următoare va trebui să faceți tot posibilul să vă reluați sau să vă refaceți încrederea în voi înșivă sau în voi însevă, dragii mei, dragele mele, cu atât mai mult cu cât sunteți doamne, domnișoare, va trebui să înlocuiți îndoiala în care voi ați persistat în ultima perioadă cu încrederea în sine, da? Pentru că nimic nu poate să vă facă mai atrăgătoare, dragele mele, decât această încredere pe care voi de multe ori ați avut-o, dar în ultima perioadă v-ați cam pierdut-o având în vedere ce s-a întâmplat între voi și această persoană a voastră. Da, nu vă mai gândiți la acele lucruri, nu vă mai gândiți la ce a fost negativ între voi,
pentru că să știți că lucrurile se vor îmbunătăți considerabil între voi doi și chiar mai mult decât atât simt aici multe modificări de perspectivă, multe modificări de anvergură care vor avea loc în relația voastră în perioada următoare. În sensul că, iată, regina de bâte este o reprezentantă a zodiilor de foc, așadar aceia dintre voi care sunteți dintr-o zodie de foc sau aveți de-a face cu un partener sau o parteneră dintr-o zodie de foc, să știți că această citire vi se adresează și regina de bâte este acea carte care spune că vor urma transformări radicale în relația voastră de cuplu și mai ales la nivel familial, da? Așadar, aceia dintre voi sau acelea dintre voi care v-ați dorit și vă doriți în continuare să aveți o familie cu acest partener sau cu această parteneră, să știți că acest vis al vostru se va apropia de finalizare, se va apropia de finalitatea lui cea mai bună, da? Adică se va împlini pentru voi, dragii mei, dragile mele. Pe de o parte. Pe de altă parte, dincolo de faptul că vă doriți o familie, iată că unii dintre voi sau unele dintre voi, mai ales unele dintre voi, dragile mele, sunteți preocupate, mai ales în această perioadă, de dorința aceasta extraordinară de a aduce pe lume un copil, de a aduce pe lume un suflet nou, pentru că simt că aveți această dorință de foarte multă vreme, doar că acum parcă este mai persistentă ca oricând și vă doriți să, bineînțeles, să reveniți la sentimente mai bune cu acest partener sau cu acest partener al vostru. De ce? Pentru că vă doriți să aduceți în discuție acest subiect, da? Vă doriți să aduceți la lumină împlinirea acestei dorințe foarte dragi vouă. Hai să vedem și următoarele cărți. Iată că avem aici 7 de spade, dragii mei, dragile mele. Se pare că există cineva acolo în exteriorul vostru, cineva care nu are ce face în această perioadă, cineva care este preocupat sau preocupată să vă facă rău, cineva care își bagă coada în viața voastră, cineva care nu are ce face, exact cum am spus, și vă trimite tot felul de blestemății, tot felul de făcături în preajma voastră, astfel încât voi să nu cumva să vă bucurați prea mult, să nu cumva să uitați de obstacole, să uitați de injustiții, de nedreptăți, da? Să uitați de dificultățile vieții și să nu vă mai faceți probleme, da? Asta este grija cea mai mare a acestei persoane, dragul meu sau draga mea, dar bineînțeles că este bine să știi că această persoană, în momentul în care există, da, este clar că există în viața ta, va fi pedepsită și va fi scoasă din ecuația vieții tale de karma însăși, care va rezolva situația acestei persoane și o va scoate din ecuația vieții tale, exact cum ți-am spus, da? Așadar, dragul meu, draga mea, ceea ce îți rămâne ție de făcut este să-ți vezi de viața ta pe mai departe, să-ți vezi de bucuria ta, să-ți vezi de fericirea ta, de încrederea ta în tine însuți sau în tine însăți, da, cum arată această carte, să-ți vezi de pauza ta pe care o iei în aceste momente de la locul de muncă sau din preocupările tale zilnice, da, pentru că tu meriți această pauză, meriți să te bucuri, meriți mai ales să-ți iei un moment de respiro în care să te gândești, să reflectezi mai bine la ceea ce s-a întâmplat în viața ta în ultima perioadă și mai ales la ceea ce ai putea să faci în aceste momente pentru a aplana lucrurile dintre tine și partenerul dorit sau partenera dorită și da, simt că într-adevăr perioada următoare va fi din ce în ce mai bună, contează doar să rămâi pe poziții, să fii la fel de încrezător sau încrezătoare în faptul că destinul poate fi potrivit cu tine, cu aspirațiile tale și vei vedea că așa va fi. Și următoarea carte, iată că este Doiul de spade, dragii mei, dragile mele. Se pare că unii dintre voi sunteți indeciși sau poate că această persoană a voastră este indecisă, a fost indecisă foarte mult timp înainte de a lua decizia să vină din nou spre tine, înainte de a fi foarte hotărât, așa cum este în aceste momente, da? Da, înainte de a veni spre tine, dragul meu sau draga mea, această persoană, bineînțeles că a stat foarte mult în cumpănă, a stat foarte mult și s-a gândit la situația voastră, s-a gândit la ceea ce are el sau ea în suflet pentru tine și bineînțeles că a ajuns la aceeași concluzie și anume că nu se poate lipsi de prezența ta în viața sa. Da,
Ce-ți va spune această persoană simt că te va șoca, dragul meu sau draga mea, da? Din multe puncte de vedere, mai ales că simt că sunt anumite sentimente sau anumite emoții pe care această persoană nu ți le-a deconspirat niciodată. Adică, da, într-adevăr, au fost atonări în această relație a voastră, au fost îmbrățișări, au fost poate chiar și implicări intime, adică manifestarea voastră la nivel intim, dar dincolo de toate acestea nu a fost um, acea mărturisire de suflet care trebuie să aibă loc la nivel intim între voi doi, da, atunci când vă apropiați. Această reflectare și această deconspirare a sufletelor voastre, voi nu ați avut-o, da, unul față de celălalt. Ei bine, dragii mei, dragele mele, se pare că această persoană, în momentul în care va veni spre tine de această dată, îți va spune tot ceea ce a ținut în sufletul său față de tine în această perioadă și îți va spune că de la început el sau ea s-a simțit foarte îndrăgostit sau îndrăgostită de tine și că a simțit din prima clipă că tu ești perechea cea mai potrivită pe care o poate avea vreodată. Da? Și din acest punct de vedere, dragul meu sau draga mea, să știi că această persoană chiar nu va mai avea nicio reținere în momentul în care va veni spre tine și nu va mai privi nicio clipă înapoi. Pur și simplu această persoană va veni spre tine și va fi foarte fericită cu alegerea pe care o va face. Hai să vedem și următoarele cărți. Da, iată că avem aici 7 de pentagrame alături de îndrăgostiții, dragii mei, dragile mele, două cărți foarte interesante, două cărți foarte bune, care îmi spun că, într-adevăr, relația voastră nu s-a terminat nici pe departe și, într-adevăr, în perioada următoare poate fi o perioadă foarte bună pentru o relansare a relației voastre din toate punctele de vedere. Din acest punct de vedere, simt că, iată, mulți dintre voi sau multe dintre voi vă veți lua o pauză bine meritată de la munca pe care o faceți în mod curent, pentru că veți decide că a sosit momentul să vă acordați și vouă o minimă bucurie și bucuria aceasta vreți să o împărțiți cu acest partener sau cu această parteneră care va veni spre voi și, iată, îți va arăta, dragul meu sau draga mea, cât de îndrăgostit sau de îndrăgostită este și a fost întotdeauna de tine. Emoțiile vor fi la apogeu în perioada următoare, dragii mei, dragile mele, și da, alegerea vă aparține. Bineînțeles că nu veți regreta nimic din ceea ce veți alege de această dată și simt de fapt pentru mulți dintre voi că alegerea de fapt a fost făcută în urmă cu ceva timp, da? Poate de la începutul acestei relații dintre voi doi. Tu ai ales această persoană să aparțină vieții tale și el sau ea te-a ales pe tine, dragul meu sau draga mea. Se pare că îngerii sunt deasupra voastră în această perioadă mai mult decât oricând și veghează ca relația voastră să se desfășoare în limitele de bun simț și în limitele cele mai bune posibile, astfel încât voi să puteți avea urmarea spre următorul pas, da? Spre pasul care este de la sine înțeles că va urma în relația voastră. Da? Poate fi o mutare împreună, poate fi faptul că veți decide să vă căsătoriți, să vă logodiți sau să aveți un copil împreună. Da? Toate aceste lucruri vor putea fi posibile, dragul meu sau draga mea, în momentul în care voi veți decide că sunteți pe același drum și că vă doriți să urmați același drum și de acum înainte ca și cuplu, ca și un cuplu asumat. Da? Până una alta, această carte a îndrăgostiților arată și faptul că voi veți petrece ceva timp departe de lumea dezlănțuită, ca să zic așa, într-un fel de retreat, într-un fel de... vă veți retrage puțin din lume, da? Pentru a petrece ceva timp doar voi doi, pentru a petrece ceva timp ca doi îndrăgostiți, da? Ca doi îndrăgostiți care se respectă, ca doi îndrăgostiți care s-au regăsit și care sunteți foarte fericiți și veți fi foarte fericiți în continuare că s-au întâmplat lucrurile așa. Hai să vedem și următoarele cărți. Da, iată că avem aici Regina de bâte, dragii mei, alături de acest 8 de bâte. Se pare că și perioada următoare va fi foarte bună din punct de vedere amoros pentru voi. Spuneam, veți petrece timp împreună, veți fi împreună ca un cuplu asumat, da? Și până ca acel lucru, până ca acea revedere dintre voi să aibă loc, să se întâmple concret,
Iată că tu, draga mea, vei avea parte de mesajele pe care le aștepți din partea acestei persoane, da, sub forma optului de bâte, care vin cu repeziciunea luminii, vin spre tine pentru că această persoană nu mai arde de nerăbdare, da? De fapt, am putea să spunem că exact așa s-a comportat această persoană, da? Înainte de a decide să vină spre tine, înainte de a decide să facă pasul hotărător, această persoană, exact cum am spus și mai devreme, a testat apele în relația cu tine, lansând niște întrebări vis-a-vis de tine, da, ceva de genul, mă mai ții minte? Nu mă mai ții minte. Te mai gândești la mine? Mai simți ceva față de mine? Întrebări de genul acesta, înțelegi, care să poată fi începutul unei relansări a relației voastre, da? Să poată fi punctul de plecare pentru voi din nou. Testând astfel apele în relația cu tine, această persoană își va da seama dacă poate să revină la tine sau dacă acest lucru ar fi în zadar, da? Ei bine, dragul meu, draga mea, având în vedere că tu îi vei reda speranța acestei persoane și vei reda încrederea în sine, atâta timp cât tu, iată, vedem aici, ți-ai recăpătat încrederea în tine în ultima perioadă, da? Pentru că spuneam, ți-ai luat o bine meritată pauză și în acest timp te-ai ocupat mai mult de tine, de nevoile tale psihice, fizice, emoționale și așa mai departe, astfel încât, în mod clar, ți-ai dat seama că tu meriți, draga mea, meriți să fii fericită, sau dragul meu, meriți să fii fericit. Și din acest punct de vedere se pare că ai ales și persoana lângă care poate fi posibil acest lucru. Da, așadar, dragii mei, dragile mele, iată că veți avea parte de vești. Din partea persoanei voastre veți avea parte de veștile pe care le-ați așteptat atâta timp să se manifeste în viața voastră și aceste vești vor fi premergătoare scenelor de dragoste care vor urma în perioada care se deschide spre voi. Și hai să vedem și următoarea carte, șaptele de pentagrame. Din nou am mai avut aici șaptele de pentagrame, prima carte din această etalare. Da, vedem aceeași carte în două ipostaze. Șaptele de pentagrame alături de șaptele de spade, dragii mei, dragele mele. Da, se pare că veți fi pe punctul de a investi în această perioadă și începând cu investiția în sentimentele voastre, investiția în această relație a voastră, pentru că, bineînțeles, după atâta perioadă de timp în care nu v-ați văzut, în care nu v-ați vorbit, această reluare a relației voastre vi se pare că este cel mai bun lucru pe care îl puteți face în această perioadă pentru voi, pentru liniștea voastră sufletească, pentru echilibrul vostru emoțional, pe de o parte, și da, din acest punct de vedere veți fi capabili și veți fi disponibili amândoi să investiți în viitorul vostru, să investiți în capacitatea voastră de a dispune unul de celălalt și unul de bunăvoința celuilalt și în perioada următoare. Bineînțeles că din acest punct de vedere vă veți baza în primul rând pe încrederea pe care celălalt o poate avea în voi sau pe încrederea pe care voi o veți acorda celeilalte persoane și pe care o așteptați din partea celeilalte persoane să o aibă în voi. Și da, totul se va rezolva prin răbdare, prin încercările la care veți mai fi supuși și de acum înainte, în mod clar, prin prezența acestui șapte de spade care mi-arată acea influență a persoanei din exterior care spuneam că nu-și dorește sub nicio formă să te vadă fericit, fericită alături de această persoană și să te împlinești la nivel relațional. Da, se pare că vei mai avea parte de niște mici obstacole, de niște mici probleme, chiar și în relație. Dragul meu sau draga mea, pot veni aceste probleme sub forma unor mici perturbări în comunicarea voastră, în comunicarea dintre voi doi, dar stați liniștiți pentru că toate aceste lucruri se vor rezolva pur și simplu prin mai multă bunăvoință din partea voastră, prin mai multă empatie, poate și prin apelul la iubirea pe care voi o aveți atât de frumos în suflet. Și hai să vedem și următoarele cărți. Iată că avem doiul de spade alături de regina de cupe, dragii mei, dragile mele. Se pare că această persoană este extrem de iubitoare față de voi și își va dori să își manifeste sentimentele de iubire față de voi și în perioada următoare, dragii mei, dragile mele, pentru că este o persoană care se poate defini sau se poate autodefini prin verbul a dărui.
Da? Această persoană se simte cel mai bine când dăruiește din ceea ce este, când dăruiește iubire, când dăruiește, când face tot felul de daruri prețioase persoanelor pe care le iubește și mai ales ție, draga mea sau dragul meu. Așadar, te vei simți un fel de răsfățat sau răsfățat a sorții sau, bineînțeles, că această regină de cupe se poate referi și la tine, draga mea, dacă ești o femeie sau o doamnă sau o domnișoară care se respectă pe sine și care ești definită prin verbul a iubi și a dărui. Bineînțeles că această carte se poate referi la tine și cu atât mai mult cu cât poți să fii o reprezentantă a zodiilor de apă. Da? Se pare că te definește verbul a iubi și mai ales nivelul acesta emoțional care este la mare preț în viața ta. Da? Hai să vedem și următoarele cărți. Un mesaj din partea ghizilor romantici. Iată că avem aici conversații de la inimă la inimă. Asta veți avea voi alături de partenerul vostru. Veți discuta în mod onest despre sentimentele voastre unul cu celălalt și bineînțeles că astfel se va limpezi situația dintre voi doi. Nu trebuie să vă temeți de acest lucru, da? Este cât se poate de firesc să o faceți. Și hai să vedem încă o carte. Îngerii. Îngerii sunt omniprezenți în viața dumneavoastră, dragii mei, dragile mele. Cardul cu numărul 2. Îngerii voștri vă ghidează și vă protejează în călătoria spirituală pe care o aveți de întreprins și de acum înainte. Așadar, foarte frumos, iată, voi vă parcurgeți drumul împreună și pe parcursul acestui drum al vostru, îngerii vă ghidează, sunt alături de voi. Și hai să mai luăm o carte din partea Lenormand. Iată că avem această vulpe, dragii mei, dragele mele, care bineînțeles se referă la acea persoană negativă din jurul vostru care vă pândește din umbră, da? Acea persoană care nu dorește să vă vadă fericiți. Dragii mei, dragele mele, mare atenție pentru că există această persoană și probabil că încă ceva timp va mai sta în umbra voastră, da? Până când va vedea că nu are ce să vă facă. Și următoarea carte, da, normal că nu are ce să vă facă pentru că între voi doi există această atracție care nu poate fi pusă în cuvinte, o atracție între două jumătăți divine care transcende nivelul de superficialitate care, bineînțeles, la care se plasează acea persoană din exterior care spuneam că nu își dorește fericirea voastră. Da? Pentru voi nu trebuie să conteze acest lucru sau cu atât mai puțin ceea ce își doresc oamenii din jurul vostru. Pentru voi trebuie să conteze doar ceea ce aveți voi în suflet unul pentru celălalt și ceea ce vă doriți voi pentru voi amândoi pe mai departe. Acestea fiind spuse, dragii mei, dragile mele, aceasta a fost etalarea mea de azi. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Vă invit și la alte etalări pe viitor. Toate bune!